Hei copii, am revenit. Sonic, da. Am rămas la partea asta cu Abdișașul și cred că o să vă supărați. Eu știu că unii dintre voi, bine, unii care știu eu, care nu știu dacă o să mai sunt abonați, se supără dacă trișez. Da, băieți, și avem 7 abonați. Și eu nu vă fără. Nu putere. Iar arată putere. Da, am făcut 7 abonați. Foarte frumos. Și mă bucur că suntem noi acolo. Suntem acolo. 7. A intrat și Paladin. Care nu știu ce grijenia lui caută. Cred că vă puneți voi acum întrebările. De ce frate tu și-a pus numele ăsta? Păi se udă la Mexic venit. Mex. Așa este Mex. Numai. Și e frate. Îi place mult. O să scot acum de pe len. Nu mă lasă! Îți ase sânge. Bun, așa ieșit. Că nu mă supără. Să dormim să avem un checkpoint. Să mai cartă. Da, e bine că avem săgeți, tătic. Am făcut o super șmecheră mapă în special pentru voi. De ce trebuie să trec acolo? Nu, bă, m-am prins. Și va fi mai greu. Frate. Da, știu că se criminal cu lângă terorist. Doamne, deja îmi pune iar o treabă. Deja labirint. Arta asta e cam grea. Bă, nu știu,
pene. De care mă doare în cur. Îl auziți pe voi cum vorbește prostul. Văd ce faci. Ceva foarte interesant. Să caut și eu. What? Eu m-am întors. Orăți labirinturile. Și în episodul următor o să vă prezint o chestie, o aplicație grozavă. Scuzați-vă, dar nu mai rezist. Eu mor aici. Că toate... What? Pe mijloc trebuia să ajung. Interesant. Vreau că ești buton. Că te apăs. That what is the which the shape is so? Da. Max Infinit. Da. Eu trebuie să plec, mă uit la Max Infinit pe live. O să mai filmez mai încolo, adică mâine după ce îmi fac. Nu, mâine de seară. Poi mâine de seară. Și sâmbătă și duminică o să încarc câte 3 sau câte 5 sau 10 episoade. Eu am fost Resturo, v-am salutat și gata cu episoadele pe ziua de azi, că m-am și plictisit de la filmat. Pa, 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 pa. Like, subscribe, comment dacă vă plac. Ce? Și să mai vă arăt o aplicație. Să șterg căcaturile astea. Social Craft. Da. Vă faceți cont. Îmi dați update words. M-ar veni eu select word. Eu fac pe asta, da. De categorii.
Game. Titlă. For Terrorist Ro. Așa să scrieți. Description. Salut. E-P-I-I-C. Da. Și să-mi băgați și voi așa mie. Și băgați udător. Și s-a băgat harta. Și acum vin aici. Pardon. Eu bag creation așa, game. Da. Mapa așa, skyblock. Și să caut. Eu caut acum. P-O-R. Teroristul. Ce caut? Harta, da, durează ceva să se bage. Eu am fost restaurat, trebuie să plec, intru pe un live și v-am salutat, băieți, pa, amigos, like, subscribe, coment dacă vă place. Și am făcut și un mini tutorial în ăsta. O să caut să văd cum să fac server și să pun cape. Și vă zic și vouă, tătici, o să jucăm cu cape. Pa.